Cum ați aflat de noi, de VLC? Printr-o cunoștință. A avut închiriat o mașină de la voi și chiar a fost foarte mulțumită, mi-a recomandat. Când faci lucrul acesta, când închiriezi o mașină, te interesează în primul rând, nu știu, stafful, personalul contează foarte mult, pentru că un om care ajunge dimineața la 2 în aeroport, după o cursă de câteva ore, bineînțeles că are nevoie de cineva să-l aștepte acolo, adică nu trebuie să stea foarte, foarte mult în așteptare pentru mașină. Chiar am fost plăcut surprinși de serviciile care le aveți. De ce mașină ați avut închiriat? Acum am închiriat un Dacia Logan, modelul nou, și am avut acum 2 luni închiriat, mi se pare că am avut un Opel, dacă nu mă înșel. Ambele au fost ok, n-am avut probleme, Doamne îți mulțumesc că am făcut mulți kilometri și au fost super ok. Ce părere ați avut de colegi, atât cei cu care v-ați întâlnit și v-au dat mașina, dar și cei de la telefon? Cei de la telefon am avut experiențe plăcute, nu pot să zic că m-a supărat ceva, și colegii de aici unde predăm mașina chiar sunt super ok. Am rămas sincer plăcut surprins, și băiatul de afară și domnul de la birou, toți au fost chiar super ok. Deci personal ați fost mulțumită de... Da, am fost mulțumită și sper să fiți și voi mulțumiți, să nu fie niciun fel de problemă și next time să fim tot aici. Pentru că odată ce cunoști omul și vezi că se ține de cuvânt, se ține de promisiune, contează. Contează. Mi-ați recomandat și apropiaților? Sigur. Tot timpul.